Hai că toți scoate și niciunul nu trebuie. Gata? Ce frumoasă este. Păi, dar nu mai apar poze. Locul 3, un vechi în stat de crescător, Angel Florin de la Constanța. Da. Hai, Adriane, aici. Are și el diploma. Mi-ai dat diploma de locul 3. Cum are? Puțin atenție, vă Acum toată lumea știe, s-a discutat, cupa asta trebuie să o mergem acasă și să o împărțiți în două. în două. Pentru că fiecare dintre noi are meritul lui pentru a ocupa acest loc 3. Eu am fost, ca să zic așa, antrenor, mai bine zis. Pe ultima sută. Pe ultima sută de metri. El fiind în Constanța, a fost plecat pe navă aproape tot anul. A venit de 2 luni, nu? Din cursă. Așa. Și ne-am stăduit, atât am reușit. Colegul lui i-a reprodus, el la urmă i-a școlit. Amândoi, de fapt. Da, secretul